Bună ziua, dragii mei! Vă salut cu drag de la Festivalul Talentele Diasporei de la Lucan Spa Hotel. Am ajuns aici, deja m-am pregătit cu standul meu, cu cărțile mele. Am pus și un banner pe care l-am organizat special pentru ziua de astăzi. Și astăzi vă voi vorbi nu doar despre cartea mea, nu vin aici doar cu cartea mea, dar vă pot povesti și despre inițiativa mea și strategia mea de a deschide o creșă nouă în orașul meu. Și după cum vedeți, am zâmbetul pe buze, deoarece unde am pus eu bannerul meu, unde îmi prezint creșa mea și cartea mea, în locul acesta efectiv s-a umplut de copii și nu știu dacă este coincidență, căci nimic nu este întâmplător în ziua de astăzi. Și haideți acum să vă arăt cum arată sala și ce se întâmplă aici. Uitați, vă arăt un pic în jur sala, deci chiar înainte de spectacol. Va fi performance pentru copii, copiii vor performa până la ora 3, iar apoi după ora 3, deci de la ora 3 la ora 6 va fi adult performance. Deci vin diferiți antreprenori, muzicieni și așa mai departe, care ne vor încânta cu talentele lor. Și uitați-vă ce minunăție aici de copii care s-au adunat. Și aici am și eu bannerul meu unde îmi prezint cartea și de asemenea și creșa mea, Little Achievers Academy Childcare. Și aici desigur că am cărțile mele The Spy Arena, unde puteți veni să achiziționați cartea și desigur că o puteți primi și semnată, și v-am pregătit și semne de carte de asemenea. Cam atât pentru acum. O să mă pregătesc și eu pentru începerea evenimentului, dar am vrut să împărtășesc efectiv cu voi bucuria mea de astăzi de a mă afla aici la Talentele Diasporei. Este o onoare și o deosebită plăcere pentru mine să mă aflu astăzi aici cu această inițiativă și de asemenea cu cartea mea, pentru că din moment ce am terminat cartea, vreau să vă transmit că visul meu nu se oprește aici. Am publicat această carte, dar visul meu it's not over yet și I'm not done until I'm over yet, da? I'm not over. De la acest vis care l-am împlinit, am publicat cartea, acum urmează ca să deschid și această creșă și sunt foarte încântată. Eu vă pup și dacă sunteți în apropiere, vă aștept aici la Lucan Spa Hotel. Vă mulțumesc!